tu acum, nu mai am nimic. Ține-mă, pula gata, mai trebuie. Trebuie mai trebuie. Nu te înțepi anul. Un nebun la cap. Din ianuarie. Ăsta e Purceau. Din iunie, nu mai putere. Ia aud, ia de asta. Cu vin nu iese treaba. Cu vin nu poate. Hai mă, dar vrei să nu ai. Stăm să nu mă cești, ia să. Deci am făcut și o chestie. Am făcut și o chestie. N-ai priză. Da? Bine, ai priză. Nu-mi făcă nume, nu paparații. Nu știu că noi treaba de pe alt pozit, să ne facem în film. Bă, dar o meguz. Când vrei să-i pus la unul casa, vii cu o harcă. Bă, bagă-ți piciorul. Dă pe jos. Ce vrei să mă faci? Capul sau picior? Așa, dă-mă, iată e șoică. Dă-ți că vrea Adidas. Da? Da. Hai, du-te și decopertează. Hai că după aia avem...